Bună ziua, dragi prieteni! Aș vrea să vă explic cum putem comanda produsele cosmetice la compania Oriflame. Accesăm site-ul mdoriflame.com. Facem logare. Introducem numărul consultantului și parola. Avem acces în biroul personal al consultantului. Apasăm catalogul care se deschide. Aici putem alege produsul dorit și adăuga în coș. Apasăm pe produs. Vedem prețul. Deja cu reducere. Alt produs. Ca exemplu, îl adăugăm în coș. De asemenea, putem face comanda și prin tastarea butonului comanda rapidă. Atenție! Aici introducem codul 90120 pentru renunțarea la produsele de imprimare. Este o foaie în care introducem codurile. Dacă e necesar, adăugăm linii. Introducem codurile produselor dorite. După introducere, vedem că produsul este disponibil. În caz de lipsa produsului, sistemul va propune ceva de înlocuire. Apasăm butonul Adăugați în coș. Se deschide foaia Coșul cumpărăturii, unde putem șterge produsul sau să mărim cantitatea lui. După ce ați completat toată comanda, apasăm Continuă. Suntem transferați pe foaia Coșul cumpărăturii sau factura cumpărăturii, unde putem alege adresa de livrare și corecta factura. Prin apăsarea acestui buton. Alegem sau centrul de deservire sau punctul de deservire, în dependență de domiciliul dumneavoastră. După verificarea facturii, apăsăm butonul Salvați comanda. Cumpărături fericite împreună cu compania Oriflame.